Ce 20 minute, vezi că vin. Câte... Bă, Cripsterul. Salutare la toată lumea, bine bă, timp. Salutare la toată... Continuă. Ok. Salutare la toată lumea, numele meu este Vusco și bine v-am găsit la o nouă serie pe canal. Ne jucăm Minecraft alături de Kaito pe noua noastră lume, lumea a doua. Și pe o lume de survival. Bă, la te auzi cam tare. Scuze. Eu cred că... Începe tu din lumea polară. Bă, stai, mă, fără. Lumea polară, pleacă, bă, de aici cu lumea ta polară, că eu nu știu cum să mă scot. Așa, gata. Nu știam cum să mă scot din F5. Logic. Bă, dar ce greu dau cu pumnul lemn, că... Bă, dar are să facem o seară. Așa, bun. Ne facem lemn. Așa au evoluat și primele generații de oameni cu lemn. Oare și dădeau cu pumnul lemn? Sau dădeau cu pumnii nevestele lor? Pă bune cu aia. Oare cum te iau ea lemnul, bă? Gen, pe bune, cum? Oare cum te iau ea? Mi-am făcut pickaxe în loc de topor. Imagine cu aia să spargi copacul cu pickaxe-ul. Bă, e bine, vere, în realitate poți dacă e de la de fier. Păi dacă e de fer. Dacă nu e de fer. Că... Bă, eu am lemn în inventar și nu-mi fac ce trebuie, așa. Bă, dar unde să fie căsuța noastră, mă? Nu știu, mă, să ne alegem mai târziu să găsim, știi? Bă, eu n-am mâncare, mă, mi-e foame. Trebuie să mergem să... Bă! Păi, hai după mâncare! Vreau eu crafting tip, după mâncare, eu mă duc în pădure, mă adânc. Bă, trebuie să... Adânc, trebuie să iubim o oaie, o ceva, nu știu, un porc. Să o iubim? Hai că am luat eu un ochi. Să iubim. Hai, vere după mine, că mor de foame, Bă, că-mi fac târnă coape aici, că eu sunt foarte productiv în ziua asta. Gheorțe-i mață de mine. Hai, uite, am găsit vacă și câine. Dă-te, câinele meu, dă-te, că-l mănânc eu. Câinele meu, ai zis că mă duc prea tare? Vrei să mă duc mai încet? Mă dau așa, uite așa, ok. Uite porcul cu aia. Stai, bă, că eu nu mai pot să încet, ok? Da, rău. Mamă, l-am trosnit să mor eu. Mirelule. Mamă, am găsit 2 câini, 3 câini. Și un os. Ia, poate îl îmblândesc, ești la cap. Dintr-un os, dintr-un os. Ce te călăresc mișto. Dintr-un os, cuțu. Hai, dă-te. Stai, bă, că am găsit și o gănină. O vacă, pulă. Bă, fii, mă, mai family friendly. O vacă, bă. Păi eu am fost family friendly cu vaca, vezi ce. Bă, dar unde ești, mă? Mă bat cu un pui de găină acum, gen. Lasă, bă, că gata. Te-am găsit, futu. Nu da, că eu abia mă mișc. Uite găină. Nu, da, bă. Eu am încercat să îmblânzesc cu un câine, cu un... N-am țintă, bă, deloc, gen. Pe PvP Știu. Bun, acum. Trebuie să facem un furnace, trebuie să minăm, trebuie să fim productivi. Văru, trebuie să fim productivi, în primul rând să culegem lemn, ca să e cea mai importantă chestie, ok? Culegi lemn. Eu am furat lemnul. Lemnul meu tătai. Pe bune, tătai, cu toporul ăsta de lemn. Ia uite, un pui de găină, o lăsăm în viață. Bă, vrei să zic ceva șmecher? Când eram mai mic, aveam vreo 9 ani și stăteam cu sora mea, eram singur acasă. Și sora mea a lăsat ceva hârtii pe calorifer și s-a încins caloriferul ăla la maxim, efectiv la maxim. Și nu știu ce a atins hârtia și a început să iese fum, efectiv să ia foc, ai înțeles? Wow. Și după aveam afară pus pe pervazul geamului o cană de aia. O cană gen, știi? Și era cu apă și sora mea a crezut că e apă de băut. O luat-o, da cu apă acolo pe hârtia aia, s-o stins și după o băut. Și că, mă, ce mi-ai dat să beau? Ce e apă de ploaie, mă. Bă, fii atent, hai să trecem pe partea aia, că partea aia e mai frumoasă. Bă, da, mă, voru să culeg și eu lemn, ce. Păi eu mă duc. I'm gone. Du-te liniștit. Du-te. Bă, la vere, ce seed mișto, pe bune. Și... Da, pe bune, că am nimerit-o și prima hartă și first try. N-am greșit deloc la intro de 3 ori. Bă, uite, bă, pești. Motiv de hrană. Uite, avem aici un râu. Mamă, să facem serie de aia cu castele, cu poa. Nu, castele, că e prea ciudat, e prea mult, prea exagerat. Ceva lejer, așa frumos, știi? Case de alea frumoase. Da, nu case moderne. Mind City, vedoi.
Stil așa mai... Mi s-a spart... Bă! Mi s-a spart asta. Mamă, am găsit o mină, vere. Bă, vino la mine, vere, că după aia ne pierdem. Uite-mă aici. Uite-mă aici. Unde ești? Stânga, stânga, spate, îți văd bucile, spate, stânga un pic, stânga, mai stânga, acolo în față, mergi în față, mergi tot în față. Uite-mă, dreapta. Unde ești, bă? Wow, ce ghid frumos sunt, ce ghid de ăsta bun. Stânga, îți văd bugile, stânga, dreapta, smash, nu? Ok. Wow, ia mea, dă-te că mă duc. I'm gonna explore this shit. Sunt exploratora Dora. Eu nu mă mai duc, ia te duc. Stone. Băi, vezi că e un schelet acolo, eu mă baricadez. Unde, bă? Uai, dar mă atacă ăsta, bă! Ioi! Nu, ieși! Hai să păm sus, te rog, nu vreau să mă... Lasă-mă, nu vreau să trăiesc, bă! Se așa, bă, dar noi... Bă, bune! Stai că vere, trebuie să iau lemn. Apă! Bă, văd lumina! Vezi că am găsit aici de ăsta mai mare, vino în spate, în spate, că am văzut ăsta mai mare. Gata. Mama, vere, am găsit cave mai mare, vino aici, pe unde ai ieșit, la suprafață. Vino pe unde, că am stupat ăsta, că era să... Bă, nu pe acolo, vere, că... Nu pe acolo, nu pe acolo. Unde dracu intru, bă, eu? Vere, prin apă, prin scurgere. Ia uite prin scurgere. Mă. Așa, uite aici, sărim. Nu mă, că eu am sărit. Ok, și eu. Bă, dar știi cum n-avem... ai ieșim noi la suprafață? Ai grijă. N-avem torsă. Ușor, gen. Sei că trebuie să fac furnace pentru mâncare, că mi-e foame. Gheorțe mațele iară. Da, gheorțe mațele. Nouă. Torțe, trebuie să ardem lemne ca să facem cărbune. Da, știu, bă. Ce fac? Primul lemn e mai greuț, mai măricel, așa era. După. Bun, acum ce dracu e asta, bă, coaie? Ce este? topim și 5 de-astea. Ia dă și mie, bă, dar. Stai, vere, lasă cărbunele, că aici e o strategie. Na. Și hai, mă, trăiți, te transformi. Ghiși ce fac eu acum? Știi Vere ce la fac eu acum? Ce faci tu acum? Duarte. Și am pus o mână stângă și acum cu dreapta te bat rău de tot dau cu Băi, ești. Că nu s-a agresiv când dau în animale, stai niște. În animale. Bun. Animal. Fii atent, vreau să-mi Bă, fac dar n-ai tu pe să te duci acolo. crafting N-ai tu furnace. pe să te duci în darkness-ul ăla, nimeni nu vede, nici Dumnezeu nu cred că știe ce a creat acolo. Eu, ce avem crafting aici. Haide, nu facem pauză, gata, coaie, ne-ar gândit. Da. Oak log, băgăm ca aici așa, oak log. Fiecare cu mâncarea lui. Bă, mă fugi, bă. Că eu am 5 bucăți de rană. 6 chiar. Și eu am. Hai că da, dacă... Are 3 bucăți. Eu sunt foarte productiv, bă, gen, azi mă țin foarte productiv, pe bune. Fac. Hai, vere. Bă, dar stai că trebuie să păsesc puțin cărbune pentru torse. Da, chiar cu aia. Bă, îți ajunge doar un singur de la de cărbune că îți faci 4 torțe și ți-o țin pe mână stângă. Da, chiar. Deci, pam... Spargem. Hai, vere, hai. Hai, bă, cine scheletonii, vere? Ce zombie, ce scheletoni? Noi suntem băieți, vere. Trebuie să-i omorâm. Trebuie să fim bărbați adevărat. Haide că se înserează și așa o să... Stai, bă, vikingule! Stai un pic ce spirit ai în tine de luptător, Shaolin. Stai. Și după ce primesc primul hit, aole... Nu! Bă, mor! Am găsit ce era. Mor! Nu, e un schelet, ieși. Păi cine Bă, veri și am găsit iron, e acolo iron. Păi cine aduce el la mine în casă? Vere, trebuie să-mi fac o sabie. Trebuie să fac o sabie, repede.
Trebuie să-ți faci un scut dintr-o bucată de iron. Uai, de ce Care o nu- găsesc mai jos, dar n-am... Uai, ce m-a luat în țintă. Put! Instant m-a luat în țintă. Am plecat, șefule, știi cum mă ridic aici? Ia uite. Power Rangers. Ioi, că am intrat pe sub apă. Bă! Lol. Uite, bă, la suprafață, bă. Poți să ieși la suprafață. Hai sus. Ieși, ieși, ieși. Intră pe apă sus, urcă sus pe apă. Și dai tare până gaură. Ia uite. Acum să plecăm de aici, mâncați, că ne gata, ne-a făcut. Hai să plecăm fără, știi? Știi? Oh, shit. Bă, unde mergem, bă? Vire, văd junglă. Mamă, ce frumos e. Uai, Zolombou. Da, că am sabii. Ceva. A, zdoi. A venit familia, a Bă, venit. stai că... Bă, A venit mamă, familia. dacă e de la micuț. Nu. Stai că vin. Te ajut. Ieși, urâtule. Mamă, dar are asta o față. Bă, nu mai da în mine că mă mori. N-am dat în tine, bă, șeful. Uite, porca. Porca, miseria. Porca, vaca. What the fuck? Ce pană. Uai, doi porcu. Hai, vere să Trei găsim o porcu, bă. mină. Fără mină suntem Stai, terminați. bă. Uite mini porci. Bă, am găsit eu o mină frumoasă. Și mică, și elegantă, și căul, și... Geloasă și toate. Ia uite, am găsit un singur căul. E mai sărac asta decât... Ia uite, apă. Bă, de unde dracu ești, mă, că mă uit la tine prin perete și prost. Am o lec. Eu sper să găsești un village. Mă atacă paianjeră, mâncați-aș gura ta de miel. Uai, ce fuge ăla. Fugi, că vine paianjeră. Care păiangă? Vere, eu nu mai știu pe unde ești. Sunt în spatele tău, ești prost. Oh. zombie. Vere, vine păiangă. Nu, vine și zombiul. Uai, nu intra în cave aici. Te rog să nu cazi acolo. Mamă, bă, era să mă nimerească un scheleton. Mi-a trecut săgeata pe la urecu. Da, și mie. Cea mai șmecheră Aventură. situație, să fugi de zombie. Nu, mamă, e un schelet aici. Iai, Igen, Vlado, Mișgen. Uai. Fură, bum. Ia-le. Șefule, ce e acolo? Nici eu, nu, sugarcane. Să-l mănânc, că mi-e foame. Hai încoace, spate, bă. Hai da. Igen, Unde Bă, pulă. vezi că e faină. Băi, vezi că e fain lemnul ăsta, băi, e fain rău de tot lemnul ăsta. Uite, e fain lemnul ăsta, să mor eu. Uai, ce e ăla? Vacă, eu mă râd pe aia, o mănânc de vie. Vie. Damn. Mâncare. Uai, ce e aici? Uai, deja m-a luat în vizor un zolomboi. Mamă, uite cu aia de-astea. Iai. Pleacă de aici, du-te De-astea de aici, de- urâtule. Nu vreau. Nu vreau să fiu prietenul tău. Lasă-mă. Lasă-mă cu aia. Nu vreau, e un păianjen aici. Nu, mor. Nu, câine apără-mă, câine. Nu, zombie villager. Creeper. Nu mai că eu mai am 3 inimi și fug prin pădure ca un nebun. Eu cred că te-am pierdut. Ca și unde am ajuns eu. Eu te văd prin numele prin pereți, nu mă vezi? Nu, unde sunt? Unde? Ce fac? Dreapta, stânga? Da, uite aici ești. Uite-te în spate și... Oh. Vezi că, bă, ce mă alergau 3 zombi, am dat-o parte în parte. Vede pe mine, mă alerga un zombie villager și un Spider-Man și un... Bă, dar ciudat, bă, că n-avem arme, bă, n-avem cu ce să ne apărăm, bă. Eu am sabie. De lemn. Dumnezeu. Dacă strănut în gând, se rupe. Uite un câine. Mi-mi plac copaci, bă, dacă aș putea să fiu un copac în viața asta. Eu când eram mic mâncam frunze, mai am o inimă, nu, am, da. Ia, vrei mâncare? Vrei mâncare? Da. Ce m-am speriat de vacă. Stai, veri, ca Porco Chocopop. să omor ca să avem Mă, și mâncare. faci tu mâncare, gen. Că eu mai am încă 5 bucăți de scru de astea. Eu, bro. Nu vrei să facem o bază în pământ, rapid. Scăpăm în jos așa ca proști. Vere, păi, dacă îi facem, dar gen de-alea cu glowstone aici, frumos, cu Hai, sticlă, cu glow, alea. glow. Da, cu glow. Hei! Cu glow, faci. Nu, să mai bine mergem prin pădure ca fraierii. Oi, vacă. Ia, tu ești următoarea mea victimă. Unde pana mea ai dispărut? Ia, i-am băgat-o porul pe spate îmi dat. Sunt la tine, bă, acum vine și te... Ce? La urmă să...
Bă, dar noi știm de să minăm băvorul. Ce dracu să faci, mă? Ce dracu să faci? N-am dormit Păi, o zi da. întreagă pe Minecraft. Bine, Am păi amețit. trebuie, efectiv, trebuie să amețit. ne ducem să... Uite. Ia vină încoace. Ce? Stai așa, că eu am aici, am făcut mâncare. Ai, Igen, bă, tu îmi dai flori, mă. Oi, oi, oi. Oi, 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 oi. Ce e ăsta, bă? Ăsta e tău? Nu. Nu-l trug, nu-l bați. Mamă, bă! Te-am salvat, prostule. Vere, bă, să dau un chestia. Te-am salvat, prostule, că dacă dădeai în câine, te urmărea la voce după tine toată viața. Igen, că-i dau. Igen, că-i dau. Lasă-l, bă. Lasă-l, Igen, bă, că i-am dat, nu mai fug. Ia, e bană. Eu mă uit la el acum, cum se fugărește pe tine. Oi, avem loc, eu roș. Nu! Bă, șoghioră, moghioră, bă. Bă, eu că... Fii atent, ce facem? Păi, hai fere într-o mină, ia, hai să luăm astea, ne ducem într-un cave, ne ruptăm, murim, încheiem video și asta este. Igen. Ne luptăm cu mușchii noștri. Mamă, ce mină, aici e pentru de-aia care intră pe sub cratere, pe sub alea. Haide. Și pana, ai rămas acolo, mă? Igen, bă. Hai, bă, vino. Bă, mai am 2 inimi, nu fi prost. Mă, uite, mamă, Cole, ce dracu cu mine e asta? Oh, și... Ce pana mea cu ei, ce asta? What the fuck, vere, stai ca asta continuă. Mamă, ce e acolo? Am subestimat-o rău. Haide, șefule. Am subestimat-o rău ce e acolo. Bă, Dita Machivu. Ai un pic de încredere. E Dita Machivu acolo. Eu nu cobor acolo. Vino. Nu, cobor. Yeah. Nu, du-te acolo să vezi cu shift-ul, Ai grijă. Ai că shift. Bă, nu fi prost. Să mă împingem, ca mie, pula. Vai, Nu, fii atent. Stai mai întâi, fii atent. Să-mi fac niște. Fii atent aici. Am nevoie de tine, de iubire. Bă, dar n-am niște de astea, să-mi fac niște unelte de oraș, știi. Da, coaie și eu la fel. Dar să n-am cobblestone, coi. Eu am rămas de astea de lemn, gen. What the fuck, nigga. Bă, what the fuck, mi s-a întâmplat, mi s-a întors camera 360 fără să vreau. Igen. Așa, bun. Bun, crafting table. N-am bețe. Dar nu cred că o să-mi ajungă, blea. Eu am 19 bețe. Cât costă hainele pe tine? 3 bețe, 4 bețe. 6 bețe. Cât costă pantalonii aia? 4 bețe și o creangă. 4 bețe luați de pe CM Fans. Bă, nu facem de reclamă. Hai, veri cum mi-am făcut astea de piatră. Hai, am și sabii și târgălopi. Ok, wait a minute. Wait a minute. Hai, da, hai, du-te. Hai, ia astea, hai că le iau. Du-te și ia-le. Du-te, Avem hai. voie de un plan să coborăm cu aia. Un plan să coborăm. Te rog. Trebuie Hai să minăm, că coborăm. vezi acolo muntele ăsta. Trebuie să... Acolo trebuie să ajung. Stai. Fii atent. Eu dacă am căzut m-am dus, dar am căzut de tot gen. Știi ce am să fac eu înainte? Am să-mi gătesc niște mâncare normală. Oi, stai așa că aici ne trebuie un plan bun, dar vezi că tot o să ne luăm puțin fall damage, dar nu mult. Fii atent, Bă, coborâm. Hai camarade, hai. Ok. Stai, șef, că... Da, ai grijă cum gătesc, pici. bă, îmi fac mâncare, coai. De unde să pic? Unde? Aici. Uai, nu. Stai să-mi iau mâncarea mai întâi. Nu mi-au fall damage prea mult. Cam 3 bucăți de mâncare. Da, bă. Ia uite mâneca. Hai, Vera, că bă, tu știi cât de frumos e, zici că ești în The Last of Us. Ia uite, o cruce acolo. What the fuck, o cruce? Ia! Păgânii. Hai, că vă lidiegi. Vezi că chiar nu sunt mobi, adică atât de mulți. Hai că chiar nu sunt.
Hai, vrei coboară cum am coborât eu. Ce faci, bă? Bă, hai aici să... Hai. Ești pregătit? Da. Mă. Fii atent că fac niște tactici care dacă alunec, am belit. Bă, dar vezi că nu prea e ce lua cu aia de acolo și nu știu dacă ne putem întoarce înapoi aici sus, gen. Nu știu, sigur. Ba da, vere că uite, văd de aici au lavă cu... Mamă, multe chestii cu aia. Vino după ăsta, vere, cum... A, tu ai ales-o... Vezi că degeaba văd un creeper și un zombie. Tu unde ești? Aici. Vere, tu nu vezi cobblestone-ul ăsta pus de mine? Gen, eu am picat pe el. Ah, ok. Așa, ai grijă că... Shoghiru... Eu, ăsta face poc. Nu, Shoghiru, Moghiru. Ieși. Bă, mă duc înapoi sus. Bă, bă, nu, bă, Moghiru. Stai Tu așa. știi ce fugă ăștia după mine ca câini, bă. Nu, dar eu mă duc cu aia. Eu mă duc. Am plecat. Bum. Uai, și făcut bum. Cu aia vezi că am plecat, gen. Și eu am plecat. Hai, ești după mine? Ești în spatele meu? Nu știu unde ești. Hai încoace, hai sus. În spate, în direcția opusă, bă. Acolo, sus. Uite, Iron. Iron. Mă văru! Bă, vere, era înainte și coal și iron și ce vrei. E mai multe. Uite aici că e mai retras, uite Iron. Maile. Bă, dă-și mi. Shoghiru și Moghiru. Sugar. Coai, ce shader! Și-am shader. Ai mini zombie, no. No, hell no, bro. Nu vezi că era zombie, prostule, nu era mini zombie. Îs 4 zombie, ești nebun la cap? 5! Perfect, ia-i tu pe tot. 6! Să te speli pe cap. Mamă! Mai bine. Unde ești? Ai, te-ai întors înapoi? 6. Da, un pic, chiar mă urmărește alt zombie. Ia. Dar nu-mi place, bă, să mă bat, bă. Dar loc nu-mi place să mă bat. Mamă, nu veni noi! Ioi, nu, ce era ăla cu aia? Shoghiruș. Hai să ne facem tower de cap. Mamă, cât iron, bă! Hai mă să dăm cu ei, dă-i dracu. Bă, nu putu. Hai mă, hai! Ma! Stai! Shoghiruș! Gata, nu, că mai am o inimă. Nu, mă, dacă eu mai am o inimă, m-am dus. Gata, ia iron-ul. Da, hai, ia iron-ul, dacă poți. Da, că eu bat cu ei pe aia. Da, mă, că tu ești mecher, ai de-alea. Mai am 3 inimi, da. Cum de acolo foc ăștia? Cu aia mai am 3 inimi. Știu, eu colectez iron. N-am treabă. Cum de acolo ăștia foc aia? Ce cât iron colectează? Bă, cu aia. Trebuie să mănânc aia rapid. Shoghiruș, Moghiruș. Aoleu! Fugi, eu am luat iron-ul. Tot. Futu-te în gură să te... 13 bucăți la număr. Hai încolo, vrei, hai încolo. Dă o parte cu ăștia 6, mă. Hai, mă, că mai sus. Bă. Sabi în cap i-am pus. Dă-i băgă-mi. Dă-i băgă-mi. Pula ta. Nu, că ăsta-i dau fatala. Ma! Sunt prieten. Hey, yo, my friend. My friend. Uai, spate! Bă. Te-am salvat. Mamă, încă un creeper. Ui. Yo, salut, friend. Tangere. Mangareru! Dipti Mario! Gara, hai! Te rog, eu spune că e over. Please. Cine trebuie voi? Hai, bă, hai aici. Hai papă sus. Nu, Veri, hai aici, că am găsit iron. Veri, nu, cobor aici. Bravo, good boy. Deci, aici. E un Spiderman. Uai, dar futu spătar. Fa. Fă pe tot. Coaia, tu bunezi tot ce vei. Poate dăm în spawn după aici. Ia ce. Am venit de unde n-am... More iron. Oh, shit. More iron. Damn. More iron. Damn. Și acum dau de lavă și cade în ea. What the fuck? More iron. Bă, 6 bucăți de iron cu aia. Tu lucky. Tu ce dracu facem acolo? Coal. Nu-mi coal.
Ai de capul meu ce am putut să simt în mina asta. Simt că am murit de 3 ori cu aia. Sincer. Pă, bune. Mergem pe apă sus sau? Hai. Uite, stai. Da, bă, că trebuie să luăm iron în prostie cu aia, că iron nu se irosește. Never, forever, never. Să Momentan. avem nevoie, bă, să facem armură. Ne facem armură, bă. Full iron. Da, și nici nu batem dragonul. Cu ea. Da, bă, da. Bă, vezi că unii au bătut dragonul în 20 de minute, în 10 minute, în 5 minute. Da, bă, da, pai, noi am întrecut limita de jumătate de oră. Ce 20 minute, vezi Dar că chiar, mă, vin. câte... Bă, Cripsterul. Așa, gata, domnul Caița a ajuns după... N-a să dracu, s-a făcut noapte. Du-te, bă, dracu, că ești un pic cu aia. Cum, bă, să vezi că sunt în spatele la creeper, încerc să-l omor, după îl ia, îl deviază spre mine și mă harlește ăla, mă duce cu el la Dumnezeu. Doamne, bă, atât de tare, deci, bă, să mor eu. Cu aia. Te-am. Hai, ce mai Hai, explorăm? Te omor, câine mic. Nu știu, hai să mergem să... Hai să ne găsim un loc de casă, zic, nu? Bă, du-te, bă! Cum mă ridic sus cu aia, papa? Fiindcă te rula apăsat sau? Cu aia, ce ține apăsat? Space, lor. Băi, ce? Cum adică noi știm, mă, ce se ține apăsat? Fii atent. Hop, Ține doar space apăsat. te împing, fii atent. Ma. Îți o împing eu dacă... Bă! Ce slău. Bă, ce dracu e acolo cu aia? Bă! Ce e ți-au? Bă! Bă, ce acolo? Uite lavă, bă, magma, de la magma, floci. În fine, mor sus. Hai sus. Hai, șu. Și acum să te puțin, împing în prăpastie Bă, să nu fi mor. proastă, deci dacă ești proastă, te vânezi să mor eu bâind după tine, rău de tot e. O să fiu coșmarul vieții tale toată viața. Mânca-mi-ai... Hello, Mr. Morgan. Sugi. Sugi, pa. Mr. Proper. Mr. Proper. You look a ugly frog. Hai că deja te iau pe sus. Câte bucăți de iron am, bă? 13? 18 sau cât, dracu? 23 am eu. Eu am 18 coaie. Ți-am luat, fraiere. Aproape. Și o ghiuruș. Băieți, nu uitați că următorul video cred că o să fie cu mare joculeț de vizitatori. Mare căcat. Bă, eu am pus iron acolo și tu fugi, mă. Mă, și o Unde, ghiuruș. bă, că facem tot Minecraft cu aia, ce pula mea vorbești? Și o ghiuruș, boom. Bă, nu fi, bă, dacă ești, bă, ești, doamne, cu aia. Battle of the Year. Ce prost. Hai că ți-l bat. N-am armă, bă, că n-am toporul pe mine. Afișat. Am aruncat! Bă! Coaie, cum mă bate ăsta? Băga-mi ești... Atât a fost și cu acest videoclip, nu uitați să rupeți butonul de like și de share și de comment și noi o să ne vedem data viitoare. Pa, pa!